Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În videoclipul de față voi dori să asamblez un amplificator cu TDA 2002, fiind predecesorul lui 2003. Folosit de foarte multe ori, în trecut folosit, în amplificatoare, în radiocazetofoane auto, deoarece se alimentează între 8V și 18V. Bineînțeles că eu am proiectat și cablajul. Am proiectat de data aceasta în alb, având acea vopsea albă, deoarece de albastru mă cam săturasem. Așa cum v-am obișnuit, voi lipi rezistoarele, condensatoarele nepolarizate, trecem la conectorii bloc, condensatoarele electrolitice și, bineînțeles, în rolul principal și TDA-ul. Adevărul că sunt destul de entuziasmat. Sunt tare curios cum se aude. Știu că nu este mare lucru, dar am eu o obsesie personală să testez componente rare, adică rare, componente uitate. Gata așezatul și să le lipim. Spunea cineva prin comentarii că ar trebui să îmi cumpăr o menghină pentru a putea pune cablajul pe suportul respectiv. Da, e un fel de menghină, da? Dar special pentru cablaj. Însă poate pe viitor o să iau. Urmează condensatoarele nepolarizate. Sunt două de 100 de nano și una de 47 de nano, deoarece de 39 nu am. Dar e în regulă. Chiar că e nevoie de o menghină. De un suport. Hai să punem și conectorii bloc. Unul pe partea de ieșire audio, unul pe alimentare și celălalt pe intrare audio. Condensatorul polarizat electrolitic. Știu că se poate pune și recomandarea mea este să puneți așa ceva, da? De la Wima. Însă, dacă tot în datasheet scrie că să punem un electrolitic de 10 micro, vom pune și noi la fel. Un alt condensator de 100 de micro, aici, altul de 470. Și ultimul condensator pe ieșire audio de 1000 de microfarazi. Intră aici. Și bineînțeles să nu uităm de TDA. Gata. În sfârșit, kit asamblat cu TDA 2002. Am atașat pe intrare cablu ecranat cu un jack de panou. Pe alimentare două cabluri și pe ieșire audio tot la fel două cabluri. Integratul va fi atașat de acest radiator. Voi pune pasă termoconductoare. Cred că e cam mult. Nu voi izola deoarece tabul respectiv al integratului face legătura cu masa, cu minusul. Deci în regulă. Știu că e în aer, dar până la urmă este doar pentru test. Gata, am atașat boxa, am atașat și minusul și plusul. Vom alimenta montajul, kitul la 12V în gol. Mare atenție că nu avem potențiometru pe intrare, da? Da, e absolut normal. E normal pentru că el nu are potențiometru pe intrare. Însă dacă atașăm semnalul, este tot în regulă. Deci nu avem niciun fâs, niciun brum pe ieșire, deci e tot în regulă. Așa cum v-am obișnuit, voi da drumul la muzică, cea din librăria YouTube-ului.
Iar acum să trecem la partea cea mai interesantă și anume măsurarea puterii cu osciloscopul. O să facem un felul următor. O să măsurăm puterea în funcție de tensiune și impedanță. O să fie mai dificil, dar rezolvăm noi cumva. Vom începe la tensiunea de 12 V. Să vă arăt imediat că avem deja tensiunea de 12 V. Da, 12, aproape 12,1. E în regulă. Prima dată vom măsura pe 2 ohmi, apoi pe 4 ohmi. Pe 2 ohmi. Acum dăm drumul la semnal de 1 kHz. Gata. A intrat în clipping. Mai dădem înapoi. Da, aproximativ 9 V, că intră în clipping mai departe. 9 V vârf la vârf. Deci 9 V vârf la vârf, pic to pic. Eu bineînțeles că am făcut calculul dinainte și ne-a dat o putere de 5,1 W RMS. Asta este puterea reală pe 2 ohmi. Să mutăm pe 4 ohmi. Gata. Bineînțeles că și osciloscopul. Gata. Montat. La fel. Semnal pe intrare. A intrat în clipping undeva, duce către 10. Hai să spunem 10. 10 V pic to pic, vârf la vârf și ne rezultă o putere de 3,1 W RMS cu o impedanță de 4 ohmi la tensiunea de 12 V. Iar acum să măsurăm puterea alimentând montajul kitului la 14,4 V. La fel pe impedanțele de 2 ohmi și 4 ohmi. Înainte de a măsura cu osciloscopul, să măsurăm tensiunea de alimentare. 14,4. E bine. Prima dată impedanța de 2 ohmi. Am dat drum la semnal pe intrare. A intrat în clipping. Micșorăm puțin. Pe undeva pe la 10,8 V vârf la vârf. 10,V vârf la vârf. Ne rezultă o putere de 7,3 W RMS. Să mutăm pe 4 ohmi. Gata. Din nou semnal pe intrare. A intrat în clipping. Hai undeva pe la 12 V. 12 V pic to pic, vârf la vârf. Ne rezultă o putere de aproximativ 4,5 W RMS. Iar acum să măsurăm puterea alimentând kitul la 16 V. Așa cum v-am obișnuit, trebuie să demonstrăm că avem tensiunea de 16 V cu aproximație 16,1, e bine 16. Prima dată pe o impedanță de 2 ohmi. Gata. Montat. Din nou aplicăm semnal pe intrare. Și a intrat în clipping. Micșorăm puțin. Deci pe undeva pe la 12 V. Vârf la vârf furat, restul intră în clipping. Deci pe 2 ohmi avem aproximativ 12 V pic to pic. Vârf la vârf. Și ne rezultă o putere de aproximativ 9 W RMS. Să mutăm pe impedanța de 4 ohmi. La fel, semnal pe intrare, să vedem. Deci, pe undeva la 13 V, cred că vârf la vârf. Un pic. Da, hai să spunem 13 V. 13 V pic to pic, vârf la vârf. Ne rezultă o putere de 5,2 W RMS. Mă rog, înțelegem noi acolo. Iar acum să vedem cât poate maxim acest integrat. La o tensiune de 18 V, fiind tensiunea maximă cu care poți alimenta acest kit. Bineînțeles că trebuie să vă demonstrez că sunt 18 V. 18 V cu aproximație. Prima dată pe 2 ohmi și apoi ultima pe 4. La fel, semnal pe intrare.
Mărim că încă se poate. A intrat în clipping. Să mișorăm încet. Vedem unde începe clipping. Hai să spunem pe undeva pe la 13,5. Da? 13,5. Deci avem 13,5 volți pic to pic, vârf la vârf. Ne rezultă o putere de 11,4 W RMS. Să mutăm pe 4 ohmi. Mutat. Semnal pe intrare. 13, n-a intrat în clipping, ne depășește. Hai să modificăm scala. Intrat în clipping. Undeva pe la, hai să spunem 15. Deci am măsurat 15 volți vârf la vârf și am calculat o putere de aproximativ 7 W RMS. Deci am măsurat până la urmă la tensiune de 12 volți, 14,4, 16 și 18 volți. Deci la 12 volți avem aproximativ 5 W pe 2 ohmi și 3 W pe 4 ohmi și la tensiune de 18 volți pe 2 ohmi avem un maxim de 11,4 W. Interesant. Și pe 4 ohmi 7 W. Deci cam aici se termină acest clip privind vechiul amplificator auto TDA 2002, fiind, după cum v-am spus, predecesorul lui TDA 2003. Dacă v-a plăcut, nu uitați, vă rog, de butonul like, să vă și abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune! La revedere!